lumea iadului era. Și-a născut un fiu frumos, anume Domnul Hristos. Hristos de nu se năștea, lumea iadului era. Astăzi s-a născut Hristos, Mesia piclăvinați, lăudați și cântați și vă bucurați. Mititer în fășețel, în scutec de bumbățel, lăudați și cântați și vă bucurați. Sintea cu până-n veție, mila Domnului să fie, lăudați și cântați și vă bucurați. Bravo! Felicitări! Ești cel mai frumos! Dorinda, stau pe care! Mulțumim, haideți înăuntru! Foarte frumos! Bravo!